Se pare că nu doar dragostea durează 3 ani, dar și contractele de chirie. Pe 22 iunie, Macaz e nevoit să-și ia adio de la moșilor 106. Ce a fost, nu va mai fi, cel puțin pentru o perioadă. Proiectul Macaz Teatru Pop este nevoit să se transforme. Din cooperativă de muncă va lua o nouă formă, centru autonom. Pentru asta avem nevoie de ajutorul vostru. Am întrebat câțiva prieteni ai spațiului de ce este important Macazul pentru ei. Două chestii despre Macaz. Prima este ideologică. Eu nu cred în modelul de organizare a muncii capitalist. Cred că e un model care nu e foarte bun, e exploatator. De aia cred că experimentul Macaz de organizare cooperativă a muncii a fost foarte, foarte important, pentru că a arătat că e posibilă organizarea într-un mod democratic, luarea deciziilor prin consens și împărțirea profiturilor. Cred că modelul cooperativ de organizare e important și pentru membrii cooperativei și pentru comunitate. Și de aia sunt foarte fericită că s-a întâmplat acest experiment, că există deja organizații care în alte orașe îl pun în aplicare și sper să se întâmple cât mai multe organizații de tipul ăsta. Iar a doua chestie e una foarte personală. Eu m-am mutat în București acum 1 an jumate. Macazul e primul bar în care am fost. Urmăream Macazul online dinainte să mă mut în București. Aici mi-am primit prieteni, aici am fost la primele petreceri de manele. Și aici am fost în foarte, foarte multe seri când aveam chef să ies, să beau o bere singură undeva, într-un loc sigur, în care știam că nu vin să mă agaseze bărbați care se simt ok în a vorbi cu femeile singure de la bar. De-aia vreau să le mulțumesc foarte mult oamenilor care au creat spațiul ăsta. Primul meu an în București ar fi fost de milioane de ori mai greu dacă nu exista Macaz. Cred că în condițiile în care foarte mulți dintre noi nu avem noroc să fim la fel de acceptați și de îmbrățișați de familiile în care ne-am născut, faptul că un colectiv și un spațiu devine familia ta aleasă și nu cea pe care ai primit-o prin naștere, e cel mai bun lucru care ți se poate întâmpla și cred că asta s-a întâmplat în Macaz și nu mă refer la spațiu, ci mă refer în primul rând la comunitatea creată în jurul acestui spațiu și acestui loc. Și cred că e destul de simplă ecuația să-ți imaginezi că familia ta și cu tine nu mai aveți unde să vă întâlniți și nu mai aveți unde să petreceți timp împreună, e cumva ce înseamnă pentru mine pierderea acestui spațiu. Da, pentru mine Macaz este un spațiu intersecțional care a reunit întotdeauna grupuri și voci foarte diverse și marginale cumva. Și cred că este foarte important ca mulți dintre noi, ca activiste și activiști, ca feminiști, ca artiști, să ne regăsim în astfel de locuri care cred că sunt prea puține în București. Și cred că asta a însemnat Macaz, un spațiu, adică un deschizător de drumuri pentru oameni ca noi care nu se regăsesc neapărat în mainstream. Macaz, în primul rând, e un spațiu politic și un spațiu necesar. Un spațiu necesar înseamnă că anumite comunități au nevoie de el. Și în momentul în care spui că au nevoie de el, înseamnă mai mult decât safe. Eu personal m-am simțit aproape safe, lucru care nu mi s-a întâmplat niciodată, în afară de spațiu personal de acasă. În continuare avem nevoie ca lucrul ăsta să ajungă măcar până în punctul în care a fost acum. Safe. În noul spațiu, Macaz Autonom, ne așteaptă un centru comunitar feminist, queer, antirasist, bibliotecă alternativă, proiecții de filme, dezbateri pe teme sociopolitice, prânzuri și cine comunitare, free shop-uri, concerte, petreceri între prieteni, spațiu de repetiții și inițiativele de organizare comunitară a mai multor grupuri activiste.